se întâmplă cu criptomonedele atunci când urmează să fie deblocate o cantitate uriașă de tokens? Și mai important, cum îți afectează asta investițiile? Salutare și bine ai venit la segmentul Crypto aici, cu Ioana Pascal. Astăzi vorbim despre un subiect extrem de important, deblocările de tokens. Dacă te întrebi ce sunt și cum pot influența prețul unui token, ai nimerit unde trebuie. Astăzi vom analiza fenomenul folosindu-ne de un exemplu foarte actual, Celestia, și despre deblocarea majoră care urmează la sfârșitul lunii octombrie. Dar mai întâi haideți să vedem ce sunt deblocările de tokens. Deblocările de tokens reprezintă momentul în care o anumită cantitate de monede devin disponibile pentru tranzacționare după o perioadă prestabilită, conform unui plan numit vesting schedule. În lumea cripto, majoritatea proiectelor evită lansarea imediată a tuturor monedelor pentru a preveni o scădere bruscă a prețului. Gândește-te la un proiect blockchain ca la o companie nouă. Echipa și investitorii inițiali primesc monede blocate temporar, eliberate treptat pentru a stimula implicarea lor pe termen lung. Acest proces asigură stabilitatea prețului și menține echipa motivată. Vesting-ul este vital pentru prevenirea unei vânzări masive de token imediat ce aceștia devin disponibili pe piață, iar deblocarea graduală permite o distribuție controlată și echilibrată. De exemplu, în cazul Celestia, pe 31 octombrie 2024, urmează o deblocare semnificativă care va introduce o mare parte din supply în circulație, iar acest proces poate fi controlat pentru a minimiza impactul negativ asupra prețului. Dar poate te întrebi de ce sunt necesare aceste deblocări. Un prim motiv ar fi prevenirea manipulării pieței. Fără un plan de deblocare treptat, tokenii ar putea fi vânduți masiv imediat după lansare, cauzând o scădere bruscă a prețurilor. Astfel de mișcări bruște pot destabiliza întreaga piață, descurajând investitorii și reducând valoarea pe termen lung a proiectului. Deblocările de token sunt atractive pentru investitorii care doresc să se asigure că proiectul are o echipă angajată pe termen lung. Aceștia văd deblocarea treptată ca pe o garanție că echipa nu își va vinde rapid participația, ci va continua să contribuie la dezvoltarea proiectului. O deblocare treptată ajută la menținerea unui preț stabil al acestora, evitând fluctuațiile drastice. Investitorii văd acest lucru ca pe un semn de maturitate a proiectului, ceea ce le oferă încredere să investească în continuare, chiar și în condițiile de piață volatile. Planurile de vesting protejează atât echipa de dezvoltare, cât și comunitatea de investitori pe termen lung. Investitorii timpurii sunt motivați să nu se retragă imediat, ceea ce menține lichiditatea și stabilitatea proiectului. Ce este și cum funcționează vesting schedule? Un vesting schedule este un plan prin care tokenii sunt deblocați în mod regulat pe parcursul mai multor luni sau ani. Există mai multe tipuri de vesting, dar cele mai comune sunt cliff vesting. O cantitate mare de tokens este deblocată deodată după o perioadă fixă de timp. De exemplu, dacă ai un contract de vesting pe un an, primești toți tokenii la sfârșitul acelui an. Vestingul liniar. Tokenii sunt deblocați treptat, zilnic, lunar sau trimestrial pe parcursul unei perioade lungi de timp. Acesta este un proces mai gradual care previne șocurile bruște în piață și asigură o distribuție echilibrată. Dynamic vesting, deblocările sunt legate de anumite performanțe sau condiții, cum ar fi miningul sau activitatea în rețea. Dar haideți să trecem la subiectul cel mai interesant, zic eu, și anume Celestia. Ce este Celestia și cum influențează deblocarea sa? Celestia este un blockchain modular inovator care schimbă paradigma tradițională a blockchain-urilor monolitice. Spre deosebire de alte rețele care înglobează toate funcțiile necesare, consens, disponibilitatea datelor și execuție, într-un singur strat, Celestia le separă în mai multe straturi distincte. Astfel, proiectul oferă dezvoltatorilor flexibilitatea de a crea blockchain-uri specializate pe anumite funcții, fără a reconstrui întregul ecosistem. Aceasta permite fiecarei părți de rețea să fie optimizată independent,
făcând infrastructura mai scalabilă și ușor de personalizat. Prin separarea consensului de execuție și disponibilitatea datelor, Celestia introduce o nouă arhitectură care permite crearea unor lanțuri de blocuri mai eficiente și adaptabile. Dezvoltatorii care construiesc pe Celestia pot să creeze lanțuri de blocuri specializate care nu trebuie să îndeplinească toate funcțiile unui blockchain standard. De exemplu, aceștia pot folosi straturile de consens și disponibilitate a datelor ale Celestiei pentru a se concentra doar pe execuția și dezvoltarea aplicațiilor descentralizate dApps, fără a se preocupa de alte părți complexe ale infrastructurii blockchain. Acest mod de funcționare face ca Celestia să fie atractivă atât pentru dezvoltatorii de blockchain-uri personalizate, cât și pentru cei care caută o infrastructură eficientă pentru aplicațiile descentralizate. Mai mult, separarea acestor funcții esențiale reduce semnificativ costurile și timpul de dezvoltare, oferind în același timp o scalabilitate mai mare comparativ cu alte rețele blockchain. Un alt aspect remarcabil al proiectului Celestia este natura sa open source, care permite contribuțiile dezvoltatorilor din întreaga lume. Această transparență nu doar că stimulează inovația, ci și creează o comunitate solidă în jurul proiectului, contribuind la adoptarea și creșterea acestuia. Pe măsură ce ecosistemul blockchain evoluează, soluțiile modulare, cum este Celestia, câștigă din ce în ce mai multă tracțiune, având potențialul de a deveni o infrastructură fundamentală pentru următoarele generații de aplicații descentralizate și blockchain-urile personalizate. În ceea ce privește tokenul său nativ, TIA, un eveniment major va avea loc pe 31 octombrie, chiar de Halloween, când 175 de milioane de token vor fi deblocați. Acesta reprezintă 16,5% din oferta totală. Acest eveniment este privit cu interes de toată lumea din piață, deoarece poate aduce schimbări importante asupra prețului TIA. Mie personal îmi place foarte mult Celestia și cred că ceea ce dorește să facă proiectul este pur și simplu wow. Mă întreb dacă mai este cineva care deține și îi place acest proiect. Dacă da, te rog, lasă-mi un comentariu. Impactul unei deblocări mari de tokeni asupra prețului este adesea direct proporțional cu numărul de monede eliberate și cu comportamentul investitorilor. În cazul unei deblocări semnificative, cum este cazul TIA, piața poate deveni foarte volatilă. De ce? Odată ce tokenii devin disponibili pentru tranzacționare, mulți investitori care i-au deținut pentru o perioadă lungă ar putea alege să vândă pentru a-și materializa profiturile. Dacă prea mulți decid să vândă simultan, oferta mare poate depăși cererea, ducând la scăderea prețului. O astfel de situație este foarte probabilă, în special când prețul tokenului a crescut substanțial înainte de deblocare. Investitorii inițiali care au achiziționat tokenii la un preț mult mai mic ar putea fi tentați să profite de diferența de preț și să vândă. Astfel, presiunea de vânzare poate duce la o corecție semnificativă în piață, determinând o scădere rapidă a prețului. Totuși, proiectele blockchain pot lua măsuri pentru a atenua această presiune, cum ar fi vânzarea OTC, over the counter. În acest scenariu, investitorii își pot vinde tokenii către cumpărătorii privați în afara pieței deschise, evitând astfel o creștere bruscă a ofertei pe piață. Aceasta este o strategie comună folosită de proiecte pentru a păstra stabilitatea prețului și pentru a atrage noi investitori care sunt interesați de proiect pe termen lung. În cazul Celestia și tokenului său TIA, echipa proiectului ar putea opta pentru o combinație de vânzări OTC și mecanisme de vesting suplimentare, astfel încât impactul deblocării să fie mai puțin resimțit de către piață. Într-o lume digitală unde securitatea este esențială, un VPN de calitate este soluția ideală pentru a-ți proteja datele și intimitatea. Cu NordVPN, toate informațiile tale sunt criptate și ești protejat în timpul navigării pe internet. Mai mult, dacă folosești linkul din descriere, vei beneficia de o reducere de 74%. În plus, ai 30 de zile să testezi
fără riscuri, cu garanția returnării banilor. Nu rata această ocazie de a naviga în siguranță oriunde ai fi. Mulțumim NordVPN pentru susținerea acestui segment. Iar dacă ți-a plăcut ceea ce ai văzut și ai ascultat până acum, nu uita să dai un like, să distribui acest video și să te abonezi la canal pentru a fi la curent cu tot ceea ce postăm la segmentul Cripto aici. Înapoi la video. Ce pot face echipele proiectelor pentru a diminua impactul negativ al deblocărilor? Cum am spus și mai devreme, o soluție des întâlnită în industrie este vânzarea OTC. În loc să vândă tokenii pe piața publică, unii investitori aleg să vândă direct unor cumpărători privați printr-un acord OTC. Acest lucru ajută la reducerea presiunii de vânzare pe piață și previne prăbușirea prețului. De exemplu, dacă un investitor inițial a investit milioane de dolari în Celestia la un preț foarte mic și acum vrea să-și vândă monedele, ar putea alege să vândă over-the-counter unor noi investitori care sunt interesați să cumpere tokenii la un preț redus față de prețul pieței. Astfel, proiectul continuă să atragă investitori noi, iar presiunea de vânzare directă pe piață este diminuată. Exemple reale din piață ne arată cum deblocările de tokeni pot fi gestionate eficient sau din contra pot provoca volatilitate. În 2021, Solana a avut o deblocare masivă de tokeni. Mulți investitori s-au temut că prețul se va prăbuși. Totuși, datorită cererii ridicate pentru Solana și succesului continuu al proiectului, prețul a rămas stabil și chiar a crescut. Un alt exemplu este Sui, unde au atras noi investitori de tip venture capital, care au cumpărat tokeni cu un discount, acceptând să le țină blocate pe termen mai lung, stabilizând astfel piața. Aceste exemple arată cum un proiect de succes poate să gestioneze deblocările fără a suferi scăderi drastice prin atragerea de noi investitori și stabilizarea cererii în raport cu oferta. Deblocările pot fi atât momente de risc cât și de oportunitate. Ca investitor este important să fii pregătit și să ai o strategie bine definită. Fii mereu la curent cu datele de deblocare pentru tokenii pe care îi deții. Aceste informații îți vor spune când este posibil ca piața să devină volatilă. Dacă observi că prețul unui token scade semnificativ în urma unei deblocări, ar putea fi o oportunitate bună de a cumpăra la un preț redus. În multe cazuri, prețul poate reveni după o scădere temporară. Dacă ai încredere în potențialul pe termen lung al unui proiect, nu te lăsa distras de volatilitatea pe termen scurt. Nu te grăbi să vinzi imediat ce vezi o scădere a prețului. Analizează mai întâi motivele din spatele acestei scăderi și asigură-te că înțelegi contextul pieței. Deblocările de token sunt un moment esențial pentru proiectele blockchain. Ele reprezintă un test al maturității și rezilienței unui proiect. Gestionarea inteligentă a acestor deblocări prin atragerea de noi investitori sau folosirea unor mecanisme precum vânzările over-the-counter pot transforma potențialele provocări în oportunități. Fiecare deblocare contribuie la consolidarea proiectului pe termen lung în ecosistemul cripto. Atât am avut pentru astăzi, dragilor. Dacă v-a plăcut discuția, nu uitați să apăsați butonul de like, să distribuiți videoul și să vă abonați la canal. Apăsați și clopoțelul pentru a fi mereu la curent cu cele mai noi episoade din segmentul Cripto aici. Pe mine mă găsiți și pe platforma X, la Ioana Pascal. Intrați și dați și acolo un follow dacă doriți să vedeți mai mult conținut din spațiul cripto. Totodată doresc să vă amintesc să verificați linkurile din descriere pentru resurse suplimentare care vă pot ajuta. Și nu uitați de oferta celor de la NordVPN. Până data viitoare, stay stateful, much love!